Pe câțiva dintre voi vă cunosc foarte de aproape. Dar aș fi vrut să vă arăt o altă carte în seara asta, a treia din seria Namaste, dar țin în mână o ediție specială a unei cărți deja apărute în 2013. E vorba de Namaste, un roman de aventuri spirituale în Nepal. Nepal. Nepal, o țară despre care eu acum 5 ani nu știam mai nimic. Himalaya, Everest, Yeti și locul unde s-a născut Buddha. Din păcate, Nepal a devenit o țară foarte cunoscută în urmă cu foarte scurt timp, în aprilie 25, după cum știți. A avut loc un cutremur devastator în această țărișoară de la polele Himalaiei, cu peste 8.000 de victime, peste 17.000 de persoane care sunt rănite, peste 300.000 de locuințe distruse sau avariate, practic milioane de oameni rămași pe drumuri. Acest cutremur care s-a întâmplat în Nepal m-a surprins acolo, la data de 25 aprilie. Eram la Pokhara, într-un orășel la poalele munților Annapurna. Cum am ajuns acolo? După ce am scris Namaste în Nepal și am publicat romanul în 2013 la Humanitas, ei bine, în toamna anului 2013, m-am întors în Nepal cu gândul de a plimba câțiva cititori doritori pe urmele cărții și apoi de a mă întoarce în India să scriu acolo partea a treia din seria Namaste. Partea cu scrisul nu s-a mai întâmplat, însă cititori am mai plimbat. Și așa s-a întâmplat și în 2015, în primăvara acestui an. Eram cu 8 cititori, aventurieri, cititori aventurieri, spun eu. Și acest eveniment ne-a surprins, așa cum spuneam, la poalele Annapurnei, unde n-a fost grav în locul unde ne-a surprins pe noi. Deși ne-a zgârțuit puternic, timp de 2 minute, noi nu am pățit nimic și nici clădirile din jurul nostru. Încetul cu încetul s-a început să primim vești despre ce s-a întâmplat la Kathmandu și în alte zone din Nepal. Dading, Lamjung, Sindhu Palchok și încă câteva zone mai de deal, unde sate întregi au dispărut. Și de asemenea la Kathmandu, unde mare parte din monumentele istorice din Piața Durbar și din Patan, din Bhaktapur s-au prăbușit complet. Probabil că ați văzut multe filmulețe pe această temă. Ei bine, pe drumul de la Pokhara la Lumbini, locul unde s-a născut Buddha, am simțit nevoia să dau o mână de ajutor acestor oameni care au rămas fără casă. Și mă refer în primul rând la unul dintre personajele pe care despre care o să aflați în cartea asta, dacă n-ați făcut-o deja. E vorba de Lama, ghidul montan, cu care am avut o relație de love and hate în acest volum. O relație care s-a dus mai mult spre love în anii care au urmat, când am pus la punct acest program, Aventuri în Nepal, cum scrie la carte. El însuși afectat de acest cutremur. El însuși pierzându-și casa, familia lui extinsă, frații lui la fel cu casele dărâmate. De asemenea, mulți dintre porterii noștri au avut aceeași problemă și au pierdut complet proprietățile. Mulți răniți. Soția uneia dintre ei și-a rupt, a avut mâinile și picioarele rupte. Și am simțit nevoia să fac ceva pentru acești oameni. Și așa am pornit o campanie de strângere de fonduri, exclusiv pe Facebook, exclusiv cu prietenii mei de pe Facebook, cei care au citit cartea asta, cei care au știut despre Lama ca personaj din carte și cei de asemenea care l-au cunoscut
care au fost cu mine în circuitele astea pe urmele cărții. Și în mai puțin de o săptămână am fost extrem de surprins, la modul cel mai plăcut și smerit, că am reușit să strâng $10,000. Aproximativ $10,000. De la foarte multă lume. Deja cercul donatorilor depășise cadrul celor care îl cunoșteau în mod direct pe Lama, cei care citiseră cartea, au fost prieteni de-ai prietenilor și așa mai departe. Sensibilizați de această poveste extrem de dramatică care s-a întâmplat la poalele Himalaya. Probabil că o contribuție au avut imaginile terifiante pe care le-ați văzut cu toții la televizor. Acești bani deja sunt investiți în lucruri de maximă necesitate în momentele acestea. În Nepal, peste nici o lună de zile, va începe musonul, adică ploi groaznice, umezeală, alunecări de teren și așa mai departe. Și acești oameni, practic, stau sau au stat la corturi, în corturi, pur și simplu niște prelate puse peste niște prăjimi din bambus și cam așa și-au dus traiul primele zile după cutremur, când nu mai aveau practic unde să stea. Dar știți deja poveștile astea de la știri, nu o să încerc să, nu o să le repet. Dar repet, cu banii pe care am strâns, acești oameni și-au construit adăposturi mai bune, din materiale mai rezistente, care să poată să-i țină poate un an sau doi răstimp în care își vor construi din nou alte case mai trainice. Pentru că, la fel cum se întâmplă și la noi atunci când apar inundațiile acelea teribile, oamenii uită și cum la noi construim case în albia râurilor, așa ei își construiesc case fragile într-o zonă cu risc seismic foarte ridicat. Acolo se întâlnesc două plăci tectonice. E subcontinentul indian care se ciocnește de Asia. Așa s-au format și munții Himalaya. Și am simțit că nu pot să mă opresc acolo, la acești $10,000 pe care am strâns. Și așa am primit o sugestie de la un cititor, de la un prieten pe Facebook. El mi-a spus, dar de ce nu scoateți o ediție, nu o ediție specială, de ce nu propuneți un preț mai mare pe cartea ta Namaste în Nepal și o vindeți și banii aia să-i dați celor năpăstuiți de acolo. Și am zis, bă, extraordinar, asta chiar o idee foarte bună, de ce nu? Hai să scoatem o ediție specială, hai să scoatem o carte pe care cel care o va cumpăra se va bucura de ea ca și lectură, evident, dar va ști că o parte din acei bani, drepturile de autor și profitul editurii, vor fi date celor care au nevoie de acești bani acolo în Nepal. Și asta este, pe scurt, practic, povestea acestei ediții speciale. Chiar dacă ați citit cartea, eu vă recomand să o cumpărați, știind că beneficiile se vor duce celor năpăstuiți din Nepal. Și de asemenea, veți putea face cadou, dacă ați citit-o. Iar dacă nu, eu vă urez lectură plăcută. Vă mulțumesc!